Slavă Domnului pentru această zi de har pe care o avem la dispoziție și în această dimineață de a ne apropia de trupul și de sângele Domnului. Mulțumim Domnului pentru acest timp de rugăciune în care am putut să recâștigăm, poate într-un fel, încrederea noastră în Domnul și să reajustăm relația noastră cu Domnul prin rugăciunile care le-am făcut. O rugăciune de mărturisire în care am putut să ne mărturisim înaintea Domnului, să ne putem apropia în dimineața aceasta curați înaintea Domnului la timpul de cină. Domnul să ne asculte, Domnul să ne audă, apoi mijlocirile care le-am făcut, Domnul să răspundă la toate cauzele noastre și să aducă izbăvire. Haideți acum să ne focalizăm asupra ceea ce Dumnezeu a făcut pentru noi și cuvântul Domnului spune clar: fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea încât a dat pe singurul Său Fiu. Aceasta a făcut Dumnezeu pentru noi. A dat pe Fiul Său. În această dimineață celebrăm moartea Fiului lui Dumnezeu, moartea lui Iisus Hristos. Pentru ce? Pentru păcatele mele, pentru păcatele tale, pentru păcatele noastre. Prețul care l-a plătit pentru noi nu este de uitat, ci în această dimineață ne reamintim și stând la masa Domnului în dimineața aceasta ne vom aminti de ce a făcut Domnul pentru noi. Haideți să putem lăuda numele Domnului, să-i putem mulțumi pentru aceasta cu inimi recunoscătoare. Vă invit să ne ridicăm în picioare, să cântăm în cinstea Domnului. Fie acest moment, acest segment de cântare, un timp în care să putem să-i mulțumim lui Dumnezeu, un timp în care să-L putem lăuda pe Dumnezeu pentru ce a făcut El pentru noi. Amin. Aleluia, Iisus m-a eliberat.
păcatul, prin moartea sa ne-a răscumpărat. Iisus, Tu m-ai Hristos, speranța, îți cântăm Aleluia, Iisus m-a eliberat, Aleluia, moartea nu a triumfat, lanțurile au căzut, m-a iertat de-al meu trecut, doar Hristos, speranța mea, doar Hristos, speranța mea, doar Hristos, speranța mea. Ești speranța noastră, Doamne. Te lăudăm în această dimineață. Iisus m-a eliberat, Aleluia, îți cântăm, Iisus, suntem aici datorită Ție, Doamne. Lanțurile au căzut, m-a iertat de-al meu trecut, doar Hristos, speranța. Îți cântăm Aleluia, Aleluia, Iisus m-a eliberat, Aleluia, moartea nu a triumfat, lanțurile au căzut, m-a iertat de-al meu trecut, doar Hristos, speranța mea. Lăudăm, Iisus, te lăudăm, Iisus. Tu ești speranța noastră. Îndrăznim în această dimineață. Și datorită Ție, Doamne. Iisus, speranța noastră, nădejdea noastră, unde
Și până seara și de seara până dimineața Tu ești bun, Tu ești credincios, Tu ești milostiv, Tu ești îndurător, Doamne. Și chiar dacă de multe ori, Doamne, în viața noastră nu înțelegem, Doamne, lucrurile care se întâmplă, Doamne, și avem întrebări, un lucru rămâne constant: bunătatea Ta, credincioșia Ta, suveranitatea Ta, Doamne. O, Doamne, pentru aceasta îți mulțumim în dimineața aceasta într-un mod deosebit, Doamne. Te rog, Doamne, treci de la inimă, Doamne, și fă, Tată Sfânt din ceruri, amintește-ne, Doamne, de multele lucruri și binecuvântări care le-ai făcut bine, Doamne. Fă, Doamne, să nu fim ca ucenici în drumul Emausului, Doamne, să stăm pe cale cu Tine, Doamne, și să nu ardă sufletul în noi, să știm că ai fost cu noi, Doamne. Cumva să credem că nu ești în peisaj, Doamne, sau ne-ai abandonat, Doamne, ci în dimineața aceasta, Doamne, fă ca inima noastră să vibreze, Doamne, de conștientizarea că Dumnezeul, Creatorul cerului și al pământului, îi pasă de cele mai mici detalii ale vieții noastre. Și este bun în ciuda oricărui lucru, este credincios în ciuda tuturor circumstanțele vieții noastre, este mai bun și mai mare decât boala noastră, este mai bun și mai mare decât problemele noastre financiare, este mai bun și mai mare decât orice încercare și problemă din casele și familiile noastre. Tu ești bun, Doamne, și ție-ți pasă, Doamne. De aceea, în dimineața aceasta, Doamne, în timp ce stăm înaintea mesei Tale, Doamne, în timp ce ne amintim de cel mai mare dar pe care ne l-ai dat, și asta este mântuirea sufletelor noastre, Doamne, îți mulțumim.
Îți mulțumim că ai fost bun, îți mulțumim că ești bun. Îți mulțumim pentru iertarea care curge liber pentru fiecare în parte. Îți mulțumim, Doamne, că tot ce trebuie să facem e să venim și să ne pocăim, să ne cerem iertare și pentru noi există din nou o nouă șansă, din nou un cec în alb pentru viața noastră. Doamne, ce har, Doamne! Ce har, Doamne, să putem să venim din nou în dimineața aceasta, Doamne, și să experimentăm bunătatea Ta, credincioșia Ta, iertarea Ta, dragostea Ta, Doamne, mai presus de orice lucru, Doamne, pe pământul acesta, care a fost și care va fi. Este credincioșia Ta, este bunătatea Ta, este dragostea Ta, Doamne. Ești Tu, Dumnezeu atotputernic, Făcătorul cerului și al pământului. Fie numele Tău binecuvântat, Doamne, acum și întotdeauna. Amin. Mai sus de oameni și împărății, mai sus de a lumii pe care le-ai creat, mai sus de lume, mai sus de înțelepți. Tu ai fost să mâini în veci de veci, mai sus de tronul și împărății, mai sus de a lumii mari minunății, mai sus de amur și tot ce valoros. Tu rămâi în veci.
Îți mulțumesc, Doamne. A fost dragostea lui Isus cea care l-a determinat să meargă tot drumul până la capăt. A fost dragostea lui Isus față de mine și față de tine. A fost numele meu și numele tău care a fost pironit pe cruce, spune cuvântul Domnului, zapisul care stătea împotriva noastră, păcatele noastre enumerate unul după altul au fost pironite pe cruce ca eu și tu în această zi să putem sta împreună într-o părtășie frățească la masa Domnului și să putem spune: îți mulțumesc, Iisuse, păcatele mele sunt iertate, cazierul meu este ispășit, sunt curat înaintea ta. Haideți să ne putem uni glasurile noastre într-o rugăciune în această dimineață, înainte de a ne apropia de trupul și de sângele Domnului, și să-i spunem: Doamne, îți mulțumesc că numele meu a fost în atenția ta, îți mulțumesc că păcatele mele sunt acoperite în ceea ce tu ai făcut 2000 de ani în urmă. Ai șters vina păcatelor mele și astăzi sunt un om ispășit, nu numai atât, îndreptățit, neprihănit înaintea Tatălui. Și mulțumim Domnului în această rugăciune. Invit pe fratele Sam și pe fratele Sandu Hotea să vină în față în timp ce ne rugăm. Haideți să ne putem pregăti pentru a sta la masa Domnului, mulțumindu-i Domnului pentru ce a făcut pentru noi și primind iertarea sa în dimineața aceasta. Haideți să ne rugăm plecând capetele noastre. Amin. Slăvit să fie numele Domnului! Ne bucurăm pentru că în dimineața aceasta sărbătorim un eveniment așa de important în viața noastră de creștini. Și lucrul acesta este, așa cum frații l-au amintit, moartea Domnului Iisus Hristos. Domnul a dorit să sărbătorim moartea Lui, să ne amintim de moartea Lui.
pentru că moartea Lui trebuie să ne spună nouă multe lucruri. În primul rând, pentru că prin moartea Domnului nostru Iisus Hristos suntem răscumpărați. El a făcut ispășirea păcatelor noastre, ispășirea păcatelor întregii lumi. Și ceea ce trebuie să facă oamenii este să accepte darul acesta mare și minunat al lui Dumnezeu și să beneficieze de această moarte și de învierea Domnului Iisus Hristos care ne-a răscumpărat prin acest act extraordinar pe care noi oamenii nu putem să-l înțelegem. Cum un Dumnezeu așa de mare, un Dumnezeu măreț și puternic, un Dumnezeu care a creat lumea, care a creat galaxiile, care a creat tot universul, a putut să se smerească în felul acesta, să vină pe pământ, să se întrupeze, să ia trup omenesc, să fie expus la durere, la batjocoră, la tot ce este expus omul și mai mult decât orice, la moarte, să fie omorât pentru că a fost destinat dinainte ca să fie o jertfă neprihănită pentru tot pământul, pentru tot poporul. Și așa cum știm și găsim scris în Evrei, capitolul 7, El a intrat în Sfânta Sfintelor cu sângele Lui propriu, slăvit să fie El. Nu a folosit sânge de animale, așa cum a făcut-o preoții de-a lungul secolelor, ci a intrat în Sfânta Sfintelor cu sângele Lui propriu, odată pentru totdeauna și pentru că El este veșnic. Jertfa măreață pe care a adus-o El este veșnică, este pentru totdeauna. S-a schimbat preoția, s-a schimbat toate lucrurile de atunci de când Domnul Iisus Hristos a adus această jertfă minunată, slăvit să fie Domnul. Și prin El, prin această jertfă, noi avem acces la scaunul Harului, înaintea scaunului Harului, tronului de mărire al lui Dumnezeu, slăvit să fie El. Prin această jertfă minunată, noi avem dreptul să ne numim copii ai lui Dumnezeu și moștenitori ai împărăției lui Dumnezeu, slăvit să fie El. În această dimineață suntem în locul acesta să sărbătorim ceea ce a făcut Dumnezeu pentru noi. El a făcut mult mai mult decât putem să ne imaginăm noi, slăvit să fie Domnul. Ne-a dat totul, așa ne spune cuvântul lui Dumnezeu. Avem totul în Iisus Hristos. Belșug de binecuvântare, avem iertare, avem vindecare, avem putere, putem să mergem mai departe pentru că ne împărtășim și avem viață în El, slăvit să fie Domnul. Și aș dori ca Domnul să ne binecuvinteze pe toți, să putem să ne împărtășim cu această măreață și sfântă lucrare pe care a făcut-o El. Aici în fața noastră avem aceste elemente care reprezintă, această azimă reprezintă trupul Domnului Iisus Hristos, iar acest must, acest rod al viței reprezintă sângele care s-a vărsat pe străzile Ierusalimului, Via Dolorosa, când a fost torturat și până pe Golgota când și-a dat ultimele picături de sânge și a ieșit și apă atunci când soldatul roman a străpuns coasta lui și a ieșit sânge și apă. Domnul nostru a îndurat totul. Ne spune cuvântul Domnului pentru că El i-a iubit pe ai săi, i-a iubit până la sfârșit, până la capăt. Și capătul acesta a fost moartea Lui, dar a venit o zi minunată în care El s-a ridicat din morți, pentru că moartea nu putea să țină pe Cel care era viață, slăvit să fie Domnul. Și noi avem această măreață sărbătoare în ziua de astăzi, în care ne-am adunat ca să cinstim numele Domnului pentru că a murit pentru noi și să beneficiem de această lucrare minunată pe care a făcut-o Dumnezeu pentru noi. Aș dori ca să venim înaintea Domnului cu fratele cu această azimă și
să ne rugăm ca Domnul să pună această, să transforme această azimă și să fie cu adevărat, să însemneze pentru noi și să aibă simbolul trupului care s-a frânt pentru noi. Da, Doamne, Tată, venim înaintea Ta și îți mulțumim așa de mult pentru iubirea Ta, Doamne. Ai dat pe Fiul Tău, Iisus Hristos, să moară pentru noi, Doamne, și trupul Lui s-a frânt pentru păcatele noastre. Iată, venim cu această pâine, Doamne Iisus, așa cum Tu ne-ai poruncit, Doamne, să facem lucrul acesta, ai spus Tu, Doamne, până când îl vom face împreună cu Tine, Doamne, în împărăția Ta. Ne rugăm, o Doamne, să binecuvânți această pâine. Ne rugăm să-i dai valoarea trupului Tău, Doamne. Ne rugăm, o Doamne, să lași ca, Doamne, această pâine să fie merinde de drum pentru noi, Doamne, să fie putere, Doamne, să fie, Doamne, să ne aducă din nou viață, Doamne, să aducă unitate, Doamne, în relațiile noastre, Doamne, unii cu alții, pentru că mâncând toți în această dimineață din această pâine, Doamne, dovedim că suntem un trup, Doamne, suntem trupul Tău, Iisuse, și în această dimineață îți mulțumim că Tu vei face, Doamne, ca această unitate, Doamne, să fie restaurată din nou, Doamne. Tu vei face, Doamne, ca dragostea Ta, Doamne, să fie turnată din nou în inimile noastre, Doamne, și să putem, o Doamne, merge mai departe, Doamne, încurajați și întăriți de ceea ce faci Tu. Binecuvânt această pâine, Doamne, pe care Te rugăm să o sfințești în dimineața aceasta și înainte ca fiecare din noi să rupem și să ne împărtășim din ea, Doamne, ne rugăm, Doamne, să-i dai valori, Doamne, care să fie, Doamne, satisfăcătoare sufletului și trupului nostru, Doamne, să fim încurajați, să fim întăriți, Doamne, în credință și în umblarea noastră cu Tine și îți mulțumim, Tată, Fiule și Duhule Sfinte. Amin. Ne rugăm împreună cu fratele Sam pentru acest rod al viței și Domnul să-i dea valoarea sângelui care a curs pe Golgota. Amin. Venim înaintea Ta, Tată Sfânt și Veșnic, cu acest rod al viței, Doamne, și Te rugăm pe Tine, acel ce ai murit pe Golgota, acel ce ți-a dat sângele pentru noi, Doamne, și acest rod al viței, Doamne, prin ochii credinței, Doamne, valorează, Doamne, sângele Tău, Doamne. Te rog să-L binecuvântezi în această dimineață, Doamne. Doamne, Te rog, Doamne, Dumnezeule, fă ca toți cei ce, Doamne, în această dimineață se unesc, Doamne, și ating acest rod al viței, Doamne, să simtă prezența Ta, Doamne, să simtă transformarea Ta, Doamne, să Te simtă pe Tine la lucru, Doamne, să Te simtă pe Tine în viața lor, în familia lor, Doamne. Doamne, fă, Doamne, ca acest rod al viței să ne unească, Doamne, mai mult, Doamne. Fă, Doamne, ca acest rod al viței, Doamne, să schimbe viețile noastre, Doamne, să schimbe mințile noastre, Doamne, să schimbe, Tată, din cerul întreagă viața Ta, Doamne, și Duhul Tău cel Sfânt să ne cerceteze pe fiecare în parte, Doamne. Duhul Tău cel Sfânt să fie viu în viețile noastre, Doamne. Doamne, îți mulțumesc că în această dimineață ai pus această dorință în noi, Doamne, să fim în locul acesta, să stăm la masă cu Tine, Doamne. Îți mulțumesc pentru aceasta, Doamne. Te rog, Doamne, rămâi cu fiecare în parte, Doamne. Rămâi în viețile noastre, rămâi, Tată Sfânt, cu noi, Doamne. Și din nou te rog, Doamne, fă ca fiecare să simtă, Doamne, prezența Ta atunci când va atinge acest rod al viței. Amin. Toți cei care doresc să se împărtășească, ne vom pleca pe genunchi, iar cei care din diferite motive nu se împărtășesc, să ia locul pe scaune. Vom merge și ne vom împărtăși. Frații vor servi azima și mustul. Amin.
ridicăm cu toții în picioare și aș dori să mulțumim Domnului pentru că ne-a ajutat să facem lucrul acesta. Și ne spune cuvântul Domnului că prin actul acesta pe care l-am făcut, noi avem putere spirituală să mergem mai departe, să înfruntăm atacurile vrăjmașului care ne pândește la fiecare colț. Să ne rugăm cu toții, iar după aceea va continua, frații vor continua cu program. Haideți în timp ce cântăm un verset de cântare să putem, ocupăm locurile, să putem aduna și darurile pentru casa Domnului și părtășia noastră continuă. Orice valuri de îndurare. Orice valuri de îndurare curg din crucea lui Iisus. Orice jertfă minunată este jertfa lui Iisus, curățit în a lui sânge și crezând în jertfa lui, mă apropii fără teamă de preasfântul Dumnezeu, curățit în a lui sânge și crezând în jertfa lui, mă apropii fără teamă de preasfântul Dumnezeu. Amin. Haideți să continuăm să ne rugăm pentru fratele Valer, Dumnezeu să îl atingă, Dumnezeu să îl vindece pe deplin și de ce nu să-l putem vedea după masă împreună cu noi. Amin. În continuare, cred că Dani va împărtăși ceea ce Domnul i-a pus pe inimă în această dimineață, în următoarele 20 de minute cât mai avem la dispoziție. Să fim bucuroși că am putut, ca și biserică, să fim împreună, ca și familia lui Iisus Hristos în dimineața aceasta, la cea mai dulce părtășie, care este părtășia cu trupul și sângele Domnului Iisus Hristos. Și ne-am putut bucura, am putut să primim iertare și să dăm iertare, așa cum am auzit astăzi de dimineață. Și Dumnezeu să continue să lucre în inimile noastre, în familiile noastre, la cauzele pe care le-am adus și în această dimineață înaintea Domnului. Haideți să ascultăm în continuare mesajul Domnului. Amin.
If we could all stand up for the reading of the word. And I'm going to be reading from Genesis 37. Genesis 37 from verse 1 to verse 11. And it says, Jacob lived in a land where his father had stayed, the land of Canaan. This is the account of Jacob. Joseph, a young man of 17, was tending the flocks with his brothers, the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wives. And he brought their father a bad report about them. Now Israel loved Joseph more than any of his other sons, because he had been born to him in his old age, and he made a rich ornamented robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field, when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered around mine and bowed down to it. His brothers said to him, Do you intend to reign over us? Will you actually rule us? And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream, and he told it to his brothers. Listen, he said, I had another dream, and this time the sun and moon and 11 stars were bowing down to me. When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, What is this dream you had? Will your mother and I and your brothers actually come and bow down to the ground before you? His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in mind. Amen. You may be seated. And before I start, so Frater Valed assigned me to do Joseph and to get a preaching ready for it. So if you guys just pray while I'm doing this, because this is my first time. So I'm just going to give a summary of the whole story before I go in depth about it. So Joseph has these dreams, and then his brothers hate him, and then he goes to check up on them, and then they get him, they throw him in a well, then they sell him to the Ishmaelites, and then he gets sold to Egypt. And then he becomes a lead official of Potiphar, and then he gets sent to jail because Potiphar's wife, and then after that, he tells the dream of the cupbearer, then the cupbearer forgets him, then Pharaoh has a dream, and then Joseph interprets it, and then Joseph becomes like one of Pharaoh's biggest helpers, and then the brothers come to get grain. So that's just we all know the story of Joseph. But I wanted to focus mainly on chapter 37 and chapter 39 in this. And so the first thing I want to start with is verse 3. And it says, Now Israel loved Joseph more than any of his other sons, because he had been born to him in old age. So first we have Joseph being 17 years old, and then, his father loves him the most. So his brothers automatically hate him. It says hate because, they're jealous that their father loves him the most, and that, that he made him a robe and everything. So first we have that. And then he tells them the dreams, and it says they hated him even more. And then to a point where he had another dream where they're bowing down to him, and we see how later on in the story how this actually came to fruition. We see that even his father rebuked him. And going to, Frater Valed told me these other passages to look at, and going to Psalm 105, verse 16, it states, it says, He called down famine on the land and destroyed all their supplies of food, and he went and sent a man before him, Joseph, sold as a slave. They bruised his feet with shackles, and his neck was put up in irons. And then Genesis 15 is the prophecy that Frater Valed told me to also look at. And it says, As the sun was setting, Abraham fell into a deep sleep, and a thick, dreadful darkness came over him. Then the Lord said to him, Know for certain that your descendants will be strangers in a country not their own, and they will be enslaved and mistreated for 100 years. So we have that already. God has a plan in all of this. God already is using Joseph in his plan, but this is just the beginning of it. So the first thing I wanted to start with, my first point was to confront the sin when you see it and to not be ashamed. And I'm going to use an example. Okay, so we have Joseph. Joseph was going, his father told him to check up on his brothers tending the sheep. And then Joseph goes to check up on them, and then his brothers see him in the distance. And Joseph was the second youngest, Benjamin was the youngest, and he had
There's 12 brothers in total. And so they're coming, and then, they hate him so much, so they're like, well, what should we do? And then they decide that they're going to kill him. And then Reuben, being the oldest, says like, okay, let's not kill him. Let's just put him in a well. Let's just put him there. And he was planning, I'm going to save him later. And one thing that I noticed is that Reuben, being the oldest, could have made a difference right away. He could have said something about him, be like, guys, we shouldn't do this. This isn't right. But instead, he planned, okay, I'll just save him later, and didn't say anything about it. And then I put into example, I'm just going to use our family. Say Jason, Jason being Reuben, the oldest, and I'll use Matt to be Joseph. And okay, say Matt is coming, and we're all planning, to do this thing to Matt. And then, we're planning to do it, and we all agree. But maybe if Jason says something, guys, we shouldn't do this, this is not right, and him being the oldest, don't you think the brothers would have listened if maybe like the oldest would have said? So the first point I wanted to make is to be an example and to confront the sin, whether it's your brothers and you feel comfortable around them or not, whether it's, people you feel good with. If we're sinning, sin is sin, doesn't matter who you're with, so when we're with our friends and we're with, people that are brothers, maybe if there's sin and we're planning to do sin, be the one to step out and to be like, guys, let's not do this, this is wrong, be an example. But we see that he was ashamed and he didn't confront the sin. So then later on, he goes and he's planning to rescue him from the well, but then, he goes away, and then they see a group of traders coming, Ishmaelites, and they decide to sell Joseph to the Ishmaelites. So then Reuben comes back, and then he's like, where's Joseph? And then they told him that they sold. And then they're like, okay, now what are we going to tell the father? So then they get his robe, and then they cover it up in blood, and then they give it to the father. So not only did Reuben not stand up for it, but he also agreed to cover up the sin. So we see like they covered up the sin, said, oh, he got attacked by an animal. So we see how one mistake of not standing up for sin led to another mistake. And we see how it's like a domino effect. And going on. So then during this time, while they're telling the father, Joseph gets sold from the Ishmaelites to the Egyptians, and then obviously Jacob or Israel is very sad hearing this because Joseph was his favorite, and he's just, mourning and crying, sackcloth and ashes. And Joseph gets sold, his story keeps going, and he gets sold to Potiphar, who is one of Pharaoh's lead officials. And it said that verse 2 in chapter 39 of Genesis, it says, the Lord was with Joseph, and he prospered, and he lived in the land of his Egyptian master. So we see automatically God's favor was upon Joseph. We see that wherever he went, he prospered. In verse 4, it says, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of the whole household and entrusted to his care everything he owned. So we see that Joseph doesn't let what happened affect him. He doesn't just go whining and, depressed or anything. He automatically does everything with excellence. And that's something that I know I need to learn, that, sometimes when things are going bad, we kind of don't have the energy to do things right. We don't have the energy to do everything with excellence, but that's what God calls us to. We see that in verse 6, that Potiphar saw that everything he did had success. So we see that when we're doing everything with excellence, people notice, and that's one way they can see Christ in us, is when they see that we do all with excellence. And then it says to a point that Potiphar didn't even have to worry about anything. The only thing he worried about was what he was going to eat. So we see that Joseph had full control of everything, and then Joseph, probably things are going good for him right now. Everything's, obviously he got sold and everything, but he's prospering. Everything he does is going good. He's in Egypt. And then we see Potiphar's wife come in, and it says, so he left Joseph's care everything he had. With Joseph in charge, he did not concern himself with anything except the food he ate. Now Joseph was a well-built and handsome. And after a while, his father's wife took notice of Joseph and said, come to bed with me. So we see that, Joseph was a handsome man, and that Potiphar's wife was looking and whatever, and then she tried to do the thing. But it says that Joseph, obviously he said he's not going to do it, and, whatever room she was in, he would leave.
He would just not even, mess with it, not even like be a part of it, but he would always just leave. And then verse 9, it says, this is one thing that caught my attention while I was studying this. It says, "No one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. How then could I do such a wicked thing and sin against God?" And one thing I notice here is he's not afraid. Like, obviously, he wouldn't do that to Potiphar, but the main thing is God. It's not that he's afraid of God, but I see that he has a fear and a reverence for God. It says, "How then could I do such a wicked thing and sin against God?" He's going through all these things where his brothers sold him, where he's been taken captive, but he still has a fear and a reverence and respect for God. And that's one thing I noticed, that, when it comes to sin, I'm not going to do this sin because I'm going to feel so guilty. No, we got to, say no to sin because we have a fear and a reverence for God, because he's sovereign. So that's one thing that I noticed. And then, the whole thing happens where it's just them two in a room, and then she grabs him by the coat, but then he runs away, and then she yells, then they ask what happened. Then she says, like, he tried to force himself. And then Potiphar, obviously being very upset, he's like, "Oh, Joseph, I trusted you with everything. This is how you repay me." So then Joseph gets sent to prison. And at this point, I put myself, many times when I read, I try to put myself in the shoes of, who I'm reading with. And normally when I put myself in their shoes, I don't think they're that bad. I'm like, okay, I probably would have done the same thing, And, Joseph at this point gets sent to jail after doing everything right, after, probably doing doing a good thing for Potiphar, not doing anything with his wife, but he gets sent to prison for it. And many times that's how we are. We do everything maybe right, we're doing all our things with excellence and stuff, and then we don't get a benefit out of it. We get punished out of it. We go through a hard time. And then we pray to God. We're like, okay, like I prayed to you, I prayed constantly about this, and things didn't go right. What's going on? And I noticed many times that in God's word, that when God gives us a vision, many times it doesn't make sense in the moment. And maybe Joseph was thinking, this doesn't make sense. What did I do wrong? But we see in verse 21, it says, "The Lord was with him, and he showed him kindness and granted him favor in the eyes of the prison warden. So the warden put Joseph in charge and all those held in prison." So we see automatically Joseph just goes to work. He doesn't let it affect him or anything. He just goes to work and becomes the top of the jail and the leader. And many times, like I said, when we have a vision, God gives us a vision, we let other people influence it. Joseph had these dreams and he received backlash. Many times we have a vision and we try to look through man's eyes and it doesn't make sense. But one thing I noticed in the Bible is that Moses didn't make sense when he went to the ocean right in front of it, the Red Sea. It's like, okay, you let us here. Why are we here? But then we see that he trusted in God, and then the sea split. Gideon didn't make sense when God called him to have 300, but he still, he trusted in God's plan, and we see how, God used Gideon. And then we see Abraham and Isaac. God promised Abraham a big generation, and then he has Isaac, and then God says, go sacrifice Isaac. So Abraham's thinking like, okay, this doesn't make sense. And then David didn't make sense because many times, like his prophecy was that he would become king, and then we see that David had to go on the run from Saul for how many years, and maybe David's thinking, this doesn't make sense. I thought I was supposed to be the king. And Job didn't make sense when, he did everything right and he gets all taken away from him. And many times in man's eyes, it doesn't make sense. But if we trust in God's plan, then we'll see like his purpose, We see that, God holds the whole future. And why wouldn't we trust in him, the God who loves us so much and knows our whole future? And going on, it says that he became the leader of the prison, and that the prison paid no attention anything under Joseph's care, because the Lord was with Joseph and gave him great success. And then chapter 40 says the cupbearer and the baker came into jail because they got the king mad, Pharaoh mad. And so they come in jail, and Joseph's checking up, and then he sees that they're kind of like downcast. They're kind of down, and he asks them what's wrong. And then they both say that they had a dream, but they don't know how to interpret it. They don't know, like,
They don't know what it means and everything. And then Joseph says like, okay, God is the one who will help interpret these dreams. Tell me. So then the cupbearer goes first and tells him his dreams, and he says that. Sorry, I have a lot of papers. So then he says, there's a vine in front of me and branches, and then the grapes grew ripe, and once they grew ripe, I poured them into the king's cup. And then Joseph automatically says, the 3 branches that you saw represent the 3 days, and then he says that you will be back to working for the king. And then the baker sees that, this interpretation made sense. Let me ask for mine. So then he asked for his, and he says he was with the basket on his head, walking with bread, and then the birds came and ate at it. And then Joseph tells him, in 3 days the king will also call you back, but he will hang you, and then the birds will eat at your flesh. And we see after 3 days, it's Pharaoh's birthday, and all these things happen accordingly. But Joseph, before the cupbearer goes out, he's like, make sure you tell me to the king that I told him his dream, Tell him, because I shouldn't be here, I shouldn't be in jail. But then once the cupbearer tells him his dream, he completely forgets about Joseph. And it says, when 2 full years had passed. So it was 2 years. And many times we see, we want God to move within 5 minutes, within an hour, within a day, And that's something I know I need to learn. That, sometimes we just have to remain faithful and trust in God's plan. And to, sometimes it's going to take a while. Many times all the stories in the Bible there's a big process behind everything that happens, but we think like I know many people say, we want the microwave gospel where we just put in something happens right away. But, God calls us to a patience that just trusts in him fully. And the main points that I went over so far, just a recap, is when God gives you a vision, enemies may come. Stick to God's calling. And to confront the sin, don't let sin be present. Confront it and be an example. And to be bold, whether it's embarrassing to confront the sin, whether it's, kind of like, I don't want to do that, he's my best friend. Confront the sin if it's there. And to do everything with excellence. God calls us to be a light, and how can we be a light? It's by doing everything with excellence, It's by let people see a difference in us. So many stories like Daniel, he did absolutely everything with excellence, and we see how it made a difference. And we see Joseph, he did everything with excellence, and we see it made a difference. So don't you think if we did everything with excellence, it would make a difference? Many times we don't think that, but it happens time and time again in the Bible. So that's something I know I need to apply. And another point is to stand strong. Don't conform to sin. Have a deep reverence for God. And that's something I noticed Joseph had. He stood strong, he didn't let his circumstance change his purpose. Many times, depending on the circumstance we're in, we let it change our purpose. We let, maybe God called us to something and we're doing it, and then, maybe a death happens, maybe a sickness happens, maybe we're working, we do everything with excellence, but then we get fired, or we get, we don't get the promotion, or we're in school, we do everything with excellence, but then, the teacher doesn't give us favor, we don't get into a class or something like that, and then we ask God, why is this happening? And I noticed Joseph always trusting God's plan, And another thing I want to say, full trust in God doesn't make sense in man's eyes, but God's will and plan will always come through. And I want to give an example. So I'm in this science class at my college, and we're studying viruses. And they said there's this one virus that one person could have, and it's up to 14 days that he won't show any symptoms that he has it. So then, obviously that's how it's spread, because people don't see he has the virus, they see he's perfectly healthy. But if you were to have the virus and we look through a microscope, we could see that he has the virus. Man's eyes, he looks perfectly healthy. But we see when, we're using the microscope, we can see that, he's not healthy. That's many times in man's eyes, we can see, like we'd say, okay, he looks healthy. This doesn't make sense. God's plan, this doesn't make sense. Why would I do this? Many times we have a vision. Like I know Robert has been telling me, like he has a vision of the community. Many times we're trying to get the community involved.
And I believe that that's God-given from him. And, you know, many times maybe man will say like, okay, maybe that's not how it's supposed to go. You're supposed to do this. You're supposed to do that. But God calls us to stick to his vision, you know, to stay firm in what he has to offer. And going on, so 2 years pass and Pharaoh has a dream and where he's standing in the Nile, and then there's these 7 healthy cows eating, and then 7 unhealthy, malnourished cows come and eat them. You know, and then he wakes up, and then he has another dream where there's heads of grain, 7 of them, you know, all ripe and everything, and then 7 unhealthy ones eat them. And he keeps having this dream, and he, you know, the interpreters can't interpret it or anything, and he's very distressed. And then finally the cupbearer remembers. He's like, oh yeah, there's this person who told me to dream, and everything came to fruition. So then Pharaoh says, you know, call him immediately. So then he calls Joseph, and then he says, I had a dream. No one can interpret it, but I have heard it said of you that when you hear a dream, you can interpret it. And Joseph says, I cannot do it. Joseph replied to Pharaoh, but God will give Pharaoh the answer he desires. So then Pharaoh tells him the dream, and then Joseph, you know, says that it means famine is coming, 7 years. The 7 healthy cows and the 7 healthy grain represent 7 years of plentiful, you know, a lot of food and everything. But then the 7 unhealthy cows and the 7 unripe years of grain represents famine. So then Joseph tells them, and he's like, you need to get somebody to prepare you guys for the famine and everything. And then Pharaoh says, since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you. You shall be in charge of my palace, and all my people are to submit to your orders. Only with respect to the throne will I be greater than you. So we see from prison all the way up, and I feel like that's how Joseph's story was. He started as his father's favorite, you know, his father's favorite. He's up here, and then his brothers sell him and try to kill him. So he goes back down here, and then he goes up. You know, he's helping Potiphar. He's doing well. And then he gets sent down to prison. And then he's going up like that, back to Pharaoh's helper. And that's one thing I noticed in Joseph's life is he goes through a process of first, you know, not doing good, then he does good, then he's not doing good, and he does good. And one thing I noticed is that his faith is never shaken. We see in the whole story of Joseph, not once was his faith shaken. Not once did he have not a trust in God. We even see, you know, after being in jail for 2 years and not getting, he says, I cannot do it, but God will give Pharaoh the dream, you know, he desires. So he automatically gives God credit. So I see that, you know, in the life of Joseph, that he gives us so many good things we could learn from, you know. And he was young. And by the time he was, so we said that he was 17 when this all started, when the story begins. He says by the time he was when Pharaoh made him leader, he was 30. So that's 13 years of going through that. And think about it. We want something in like one day to happen, you know, but God calls us to a patience. You know, that's something that I think I need to learn most in this whole story is a patience in God, you know, a trust in God that he will take us through. So I have more, but it's kind of like, I don't want to just, you guys know the story. So I'm going to just wrap it up here. So the main point I wanted to say was, first, do everything with excellence. Represent God in all that you do. You know, we see that Daniel did everything with excellence. Joseph did everything with excellence. David did everything with excellence, or not everything, but he tried. He was a man after his own heart. And we see that, you know, God prospered. So let's also do everything with excellence, you know, and just trust in God. And to have a full trust in God, you know, many times in man's eyes it won't make sense, but if we have a full trust in God, he'll bring his plan to fruition. So if we could stand on our feet. And if we could just pray to God that he would make us more like Joseph, you know, make us his vessel ready for him to use us, you know, to be open heart and ready for him to use. So if we could go into prayer, amen.